venit cu noi în Moldova, în Iași, sau superbul Iași, mai bine spus. Orașul de pe 7 coline. Cu siguranță nu vom avea timp să ne plictisim aici. La fiecare pas ne uimește câte ceva. Avem de vizitat toate minunățile Moldovei. Haideți cu noi! Salut, Vicky! Tu conduci bicicleta? Nu ești? Nu. Deci că ar fi Ștefan cel Mare, dar au greșit ăștia, coroana, au pus-o în stil catolic. Nu se știe ce coroană avea și ăsta care a făcut-o a încurcat. Dar cum este ora exactă, până toate Las Vegas. Da. Super palatul ăsta, da, e fabulos. De cultură, este clădirea cea mai vizitată din Iași, atrage foarte, foarte mulți turiști. Are 365 de camere, câte o cameră pentru fiecare zi a anului. Aici putem să vizităm 4 muzee, Muzeul de Artă, Muzeul de Istorie, Etnograf. Superbă și fântâna. Și scările astea sunt interesante. Și parcul e superb. Aici avem și mall-ul, și parcul. Da. Ce feliște frumoasă! Vicky deja e acolo pe bancuri, pe copăciată. Îmi place foarte mult. Arată urcarea spre palat.
superb parcul de aici. Superb, superb. Deci chiar merită vizitat Iași. Cel mai tare oraș. Nota 20. Super peisajul aici. Numai că a venit căldura și e foarte cald. Și biserica interesantă. Foarte frumoasă. Aici în Iași, la cât de multe biserici sunt, dacă arunci o piatră, sigur spargi geamul la o biserică. Da, e imposibil. Sunt foarte, foarte, foarte multe biserici. Cu tramvaiul. Asta e bulevardul Ștefan cel Mare. A, asta e bulevardul Ștefan cel Mare. Da, hai să dăm o tură. Hai. Aici e plin de suveniruri. Școala Gheorghe Iasache. Aici au rămas ore de pași. Ce consiliul local. Și statuia lui Ferdinand.
Da, mami, da, cu capra cu trei e... care îți place ție foarte mult. Deci a spus să-l facă povești. Da, acum ne putem să povești rău. Uite, mami, uite, și aici, pe teren, au desenat după scene, după povești. Să le vedem noi. Plimbarea noastră la Iași se termină aici. Dacă v-a plăcut vlogul nostru, nu uitați să dați un like și un subscribe. Ne vedem în vlogul următor. Pa, pa!